trebuie să punem clar campionatul în față și vom vedea până la jocul cu Benfica ce ne va rezerva aceste trei jocuri care le avem până la meciul cu Benfica, pentru că avem trei jocuri foarte, foarte grele și dacă avem un moral foarte bun, vom vedea cum vom trata și acel meci. Energie la finalul perioadei de pregătire. Gorjenii au vineri primul meci în campionat la Călăraș contra celor de la Dinamo. E doar primul hop dintr-o serie infernală. În doar 5 săptămâni vor disputa numai puțin de 6 etape de campionat plus dubla din optimile Cupei Cupelor cu Benfica Lisabona. Andrei își pune Europa pe plan secund și o vede pe Benfica favorită. Ca și obiectiv pentru mine ca antrenor ar fi o victorie împotriva lui Benfica acasă, ar fi un mare rezultat. Popozan a spus că vrea să asigure calificarea încă de pe teren propriu. Da, bine ar fi. Atunci să mergem pe spusele lui, dar nu pot să spun că mă îndoiesc, va fi foarte, foarte greu. Andrie s-a apucat să-i spioneze pe portughezi. Benfica e pe locul 4 în Portugalia, la 5 puncte de liderul Porto. Deja avem o înregistrare cu ei într-un meci de campionat. Sâmbătă la ora 7, de asemenea, un meci cu Madeira în Cupa Portugaliei, care este transmis, îl vom vedea și pe ăla. Dubla cu Benfica e programată pe 11 și 18 februarie, primul meci urmând să se dispute la Târgu Jiu.